Bună lume, bine v-am regăsit la un episod de Minecraft. Astăzi să vă arăt o casa noastră, a mea și a lui David. Și înainte să apăsați butonul de like, subscribe dacă mai vreți episoade. Și hai, David, te poți arăta. Hai. Bun, eu și cu David astăzi îmi facem un lucru mai extraordinar. Pentru că el nu este la telefon cu mine. Și a făcut casa asta foarte frumoasă, destul de frumoasă. Și acum se pare că s-a dat. Gen, ăsta e chestul lui care și-a pus chestiile lui. Ăsta e chestul meu, lemn. Mult lemn. Aveam și un furnace și un crafting table, dar ne-a pus el aici tot felul de chestii aici, nicio treabă, nicio stres. Deci să apăsați butonul de like, subscribe dacă mai vreți episoade. Și dacă vorbesc încet, sunt puțin răcită și răbușită în același timp. Bun, David, ce mai scrie acolo în chat, habar n-am. Dar dacă auziți sunete ciudate, efectiv este... Da, bun. Să vedem. Alo, ești bine? Bun, se pare că eu înscrie acum pe Discord. Ce mai voi să înscrii tu pe Discord? Și acum hai să ne uităm un pic pe la casă. O casă e mică. Casa e mică. Au. Și ne-am gândit să ne facem o mină. Uite pe aici unde... Uite aici va fi mina. De fapt avem și lemn acolo. Eu mai pe Discord în momentul ăsta pe calculator, dacă vă întrebați. Și de asta. Și văd că David se mai mustărește pe lângă mine. Și asta nu prea îmi place, așa că o să facem acum o minuță. Hai să mâncăm și noi, că ne-am făcut este full. Și acum o să sap eu o mină, pentru că lui David este loc. Și nu vreau să am de-a face cu el, așa că da. O să vedem. Lemn, pickaxe, chestia asta. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe dacă mai vreți episoade de genul acesta. Bun. Cred că atâta, pentru că efectiv mina e foarte adâncă. Și da. Tu ce naibii faci? Explică-mi ce naibii faci. Au. Bă, ce dai? Stop. Nu înțelege ce da, în fine. O să o scrie pe chat acum. O să scrie pe chat. Mamă, deci pe Discord îmi trimit pe ăștia mesaj. M-ai scos din clan, din Brawl. Păi nu te-am scos eu, te-au scos băieții ăștia, pentru că efectiv tu începeai să înjuri pe aici. Ca nu știu cine. Și îmi zice pe Discord, n-ai înjurat degeaba. N-ai înjurat degeaba. Mi s-a spart și pickaxe-ul din cauza ta. Să vedem. Deci casa este gata și e cam micuță, să fiu sincer. În fine, avem și un blast furnace. 5 stăm pe bune. Blast furnace. Facem noi un pic. O, da. Și băieți, pe contul meu de Brawl Stars mi-a picat 3 brawler noi. Pe contul mic, desigur, că pe contul mare nu cred că am așa de mare șansă să-mi pice 3 brawler noi. În fine, nu înțeleg de ce stă pe loc, dar în fine. O să mergem aici jos și o să căutăm. Nu prea am chef să vorbesc, dar în fine. Iron! Un Iron, glumești cu mine. Efectiv, un Iron. What? Bă, nu mai da! Jumate de inimă. Faci. Dacă vei minează tu până îmi fac eu trebuie. Ia. Și strânge tu, stop. Până revin eu un picuț până acasă. Și să mai mâncăm și noi, că ne duce din hunger.
Bun, să vedem, de jur, astăzi lumea noastră de Minecraft am revenit cu un nou episod. Și un stone avem. Și asta e de vedeți. Stați doar 5 minute să mă uit un pic pe Discord. Pentru că pe Discord aici aflu toate noutățile despre update-ul de pe Brawl, chestii din acestea. Mamă, deci îmi scriu ăștia pe Discord. Mă voi da puțin pe mut, pentru că voi discuta. Am găsit Iron. Oh, bine, bine, e bine. Ai găsit Iron. Ok, deci am găsit Iron. Nu știu ce să mai fac, că o să mă duc acum să bat niște porcioi, nu știu ce o fi acolo. Da, o să o bat. Mamă, deci mă sună. O să mă dau un pic pe mod pe videoclip. Bun, am revenit, băieți, v-am dat puțin pe mult. Ce faci, mă? Iron. Nu mi-ai dat și mie, mă. Păi că se face un update, gen, efectiv, el este cel care face toate treaba așa, efectiv. Stai, nu așa? Ia zi, mă, mă, David, efectiv, e vlogul meu. Și el stă pe mugurul lui, care efectiv habar n-am unde stă, dar, de fapt nu pe mugurul lui, stă la Eforie Nord, ceva de genul. Efectiv, tot damage. Ce-mi dai, mă, mie damage? Îmi dă damage de mare. Bun, problema e că am iteme foarte puține și privește, frate. Nu pot să zic puține. O să mă culc acum. Și el efectiv o să facă chestii. Chestioase. Înculcă-te și tu mai repede. Bun, o să mai iau și eu din iteme. O să-i scriem pe chat. Au. Mamă, îmi dă damage de mă rupe. Pot lua și eu puțin stone de la tine. Bun. Și efectiv ne face semn să luăm, dar în fine. El acum cred că se duce iarăși la mina, dar în fine, pentru că el a muncit pentru acest. Mi-a dat din cap. Hai să-i mai luăm și noi mai mult, pentru că efectiv noi n-avem absolut deloc stone. Și trebuie să ne mai facem și noi obiecte. Poate că avem aici ceva. Bang și bang. Să punem aici, mâncărică avem, cred. Mișcă-te! Am pus mâncarea aici, că îmi trebuie. Creeperline-ul. Îl cheamă David Roy, efectiv. Efectiv, el e David, vegul meu. Bun, și efectiv acum o să ne ducem pe acel creeper și pe mâncare. Avem și noi nevoie de mâncare. Mamă, cât lag am. Mă scuzați-mă pentru lag. Pe janjenul. Și David stă în casă acolo, nu știu ce face, dar efectiv, trebuie efectiv să găsim. Aveam stone aici, what? Creeperlina!
Lol, credeam că ai explodat. Deci, e acolo e mina lui. Dar, ca să știm, Urlăstăm aici. Mina poate să o astope, poate să facă orice vrea, dar, efectiv, aici ne vom găsi noi mina. Efectiv, acum o să mă uit iarăși pe Discord, pentru că de ce nu? Și mi-e greu să și da. What? Ce te teleporta la mine? Nu înțeleg de ce s-a teleportat la mine, dar în fine. Discord. Mă minează și el deșteptul. Bine, facem cum vrei acolo, stai tu aici, eu dacă vrei. Efectiv, el în top scrie pe Discord, stai acolo în stânga, stai acolo în stânga. Bine, mă, stau în stânga, cum vrei tu. Efectiv, e planul. E tare, arată binișor. Și acum, cred că pe la tot 12 jumate, așa. O să stau aici. Nu avem și noi cobblestone. El să-și facă singur, că e lumea noastră, facem totul împreună, dar acum nu mai facem nimic împreună, pentru că totuși. Deci să ne descurcăm și singuri. Așa. Lemnul ăsta nu mai trebuie, așa că putem să-l punem la prăjit. What? De ce nu merge, nu contează? Că asta de nu-i de mâncare, dar în fine. Punem asta aici. De fapt, asta aici. Ca să fie mai clar. Avem un iron, ura, avem iron. Și el are 2. Hai să nu-l ciordim, să nu fim Nessie. Că dacă îl ciordim, suntem Nessie și nu e bine. Nu e bine. LOL. Păi, LOL, dar totuși. What? A început să tune afară, what? Nu la mine în viața real aici în Minecraft. Bun, hai să terminăm video. Sper că v-a plăcut această serie de Minecraft, dar n-am terminat-o. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe. Eu am fost Marta cu David aici pe zonă și ceau les!